Recent, Samsung a venit cu o propunere destul de interesantă în segmentul mid-range. Cătălin v-a prezentat A52, iar eu aici am în față A72 varianta 4G. Am petrecut ceva timp împreună cu acest telefon până să-mi formez opinia finală și, evident, cum nu există device perfect, are și el chichițele lui. Dar până să vorbim despre aceste lucruri, hai să vedem despre ce este vorba, ce oferă Samsung în această zonă de preț și de ce consider că în sfârșit este un competitor destul de bun pentru producătorii chinezești. De ce? Pentru că au venit foarte tare în ultima vreme, au tot felul de modele cu tot felul de specificații aduse din zona high-end și flagship, dar Samsung cu A52 și A72 au reușit să facă un mix și o rețetă destul de interesantă. Hai să vedem cum arată și ambalajul acestui telefon. Evident, l-am desfăcut înainte pentru a-l testa, dar vreau să vă arăt și vouă cum vine împachetat acest telefon. Un carton simplu, ceva detalii pe spate, dar detaliile care ne interesează pe noi sunt aici. 128 de GB spațiu de stocare intern, culoare Awesome Black, model A725F/Dual SIM. Deci telefonul este Dual SIM, iar varianta, repet, este 4G, pentru că există două opțiuni, cea cu 4G și cea cu 5G. Și sunt ceva diferențe minore între cele două, dar despre aceste lucruri ceva mai târziu. Imediat când deschidem cutia, aici avem un plic cu papetăria aferentă, telefonul în sine, pe care îl voi da deoparte, și uite că aici este ceva nou. Bine, nu foarte nou. Una bucată cablu USB tip C, USB tip C. Aparent, în zona aceasta de telefoane mid-range au început să apară aceste încărcătoare. Poți să-ți iei adio de la mufa USB tip A. Dacă vrei să-l conectezi la computer, îți va trebui un adaptor. Bun. Super fast charge, da, uite aici, 25 de W. Hai să aruncăm acum o privire și asupra telefonului, care, din punct de vedere al designului, nu este foarte diferit față de A52. Îl am aici la îndemână. Hai să le punem unul lângă celălalt. Uite, cam așa arată și cam aceasta este diferența de înălțime. Îmi place foarte mult faptul că pe ambele telefoane avem acest design al camera bump-ului. Este inspirat probabil de la seria 20, mai precis Note 20, Note 20 Ultra și așa mai departe. În schimb, la acele telefoane am apreciat inelele de jur împrejurul camerelor. Hai să dăm A52 deoparte. De fapt nu. Hai să lăsăm aici și să le întoarcem pe laterala din dreapta, unde putem observa că aranjamentul butoanelor este identic, la fel și în partea de sus, iar aici avem sertarul, care este hibrid, SIM 1, SIM 2 sau card de memorie. De asemenea, dacă observați, avem și o garnitură, pentru că telefonul este rezistent la apă și praf. În partea de jos avem mufa jack, mufa de alimentare USB tip C și de transfer date, evident, și grila difuzorului principal. La fel ca și A52, A72, în partea de sus are difuzorul secundar sau casca pentru apeluri. Punch hole-ul rămâne neschimbat, la fel și materialele de construcție, adică plastic pe spate, plastic pe ramă și sticlă pe față. Hai să pornim telefonul, sau mai bine spus, să începem să-l butonăm, pentru că deja are setup-ul făcut, deja l-am testat și hai să vă arăt cum stă în Geekbench 5. 548 de puncte în single core și 1640 de puncte în multicore. Pe partea de sistem de operare rulăm ultima versiune de Android cu ultima versiune de One UI. Pe partea de software avem câteva mici modificări. Aici avem Google Feed, care evident poate fi personalizat. În schimb, aplicația de mesagerie este cea de la Google, cea stock
de la Google, nu mai este cea proprietară Samsung. În schimb, avem exact aceleași trăsături sau caracteristici software pe care le găsim și la telefoanele mai scumpe, aceeași interfață, cu absența, bineînțeles, a modului DeX. Experiența software este similară cu telefoanele flagship. Îmi place că softul este uniform. Experiența este similară de la modelele mai ieftine la modelele mid-range și, într-un final, la modelele foarte scumpe, să spunem așa, aka flagship. Evident, avem și bloatware, aplicații de la Microsoft, Spotify, Netflix și, dacă nu mă înșel, există și Facebook. Da, este aici, pe care le poți șterge sau dezactiva din setări. Și nu am uitat să vorbesc despre display, însă am vrut să-l menționez acum și să-l leg de gaming. Dar mai întâi, panou Super AMOLED 6,7 inch în diagonală, 394 de pixel per inch și refresh rate de 90 de Hz. Varianta 5G are 120 de Hz, însă pentru un ochi neantrenat nici măcar nu vei observa diferența. Cu toate acestea, în gaming se mișcă foarte interesant. Performanța jocului nu este atât de rea pentru un Snapdragon 720G. Evident, este un chipset mid-range cuplat cu 6 sau 8 GB RAM, pentru că există două versiuni, dar jocurile au rulat fără absolut nicio problemă. Și în combinație cu ecranul de 90 de Hz, experiența este fluidă și fără cusuri. Hai să mergem mai departe să vorbim despre camere. Avem 4 la număr, cea principală de 64 de megapixel f1.8, cea secundară cameră telefoto de 8 megapixel f2.4 cu zoom optic 3x și stabilizare optică. De asemenea, și senzorul principal are stabilizare optică. Mai rar așa ceva în această zonă de preț. 12 megapixel f2.2 senzorul ultra-wide și, într-un final, avem și o cameră macro. Nu este de 2 megapixel, surpriză, este de 5 megapixel f2.4. Adică nu este chiar atât de inutilă. Înainte de a vorbi despre calitatea foto, aș vrea să vorbim puțin despre acest hardware, pentru că Samsung are o rețetă interesantă, o rețetă pe care n-am mai văzut-o de ceva vreme în acest segment de preț, când vine vorba de acest producător. De-a lungul timpului am tot testat telefoane, unele mai interesante, unele mai puțin interesante. Însă, de data aceasta, Samsung m-a convins. Camerele se tot schimbă, rețeta se tot schimbă și, după cum bine știți și voi, în segmentul entry-level și mid-range avem acele camere macro și depth, combinate cu un senzor principal și telefoto sau ultra-wide. Și atunci camera nu devine atât de versatilă. Samsung a pus camera wide, telefoto, ultra-wide, acea cameră macro și, într-un final, avem și stabilizare optică pe senzorul principal și pe senzorul telefoto. Asta înseamnă că, deși nu se compară cu un telefon flagship, această stabilizare este mult mai bună și mult mai utilă decât stabilizarea electronică sau absența ei. Și de aceea cred că Samsung anul acesta, cu acest model de telefon, a reușit să livreze o experiență mai completă în acest segment de preț. În final am ajuns să vorbim și despre fotografii în sine. Evident, am făcut exact aceleași cadre pe care le fac cu toate telefoanele mobile, adică aceleași semne ruginite, la care mă interesează în mod particular textura. Așadar, hai să începem cu primul. Eu le am aici în laptop, voi le vedeți mai mari pe ecran. În prima fotografie, îmi place că este expusă cum trebuie. Nivelul de detaliu este păstrat într-o oarecare măsură, dar pe o scară de la 1 la 10, 10 este un telefon flagship. Ei bine, Samsung A72 este undeva la 8,5-9. În ciuda faptului că are 64 de megapixeli senzorul principal, cumva telefonul compensează prin estetica fotografiei în sine. Îmi place că este bine expusă, este bine contrastată, balansul de alb este selectat corect și expunerea la fel. Hai să închidem această poză și să mergem mai departe către cea cu șurubul ruginit. Din nou, textura, rugina este păstrată, dar de îndată ce mărim poza ceva mai mult, putem observa că muchile nu mai sunt atât de ascuțite ca atunci când facem fotografii cu un telefon ceva mai performant. Am observat o anomalie, să spunem așa. Am un suport ruginit fotografiat pe un fundal gri. Evident, camera având f foarte mic,
acel bokeh intervine natural. Mă dor ochii când mă uit la această fotografie, în ideea în care subiectul este clar, mai departe avem blur și în colțul din stânga sus al fotografiei, procesarea software a dat kicks puțin, nu a mai aplicat efectul acela de blur. Și cumva fotografia nu este echilibrată între ce am în fundal și ceea ce am în prim plan. În orice caz, este un caz izolat, nu pot să spun că mă deranjează și nu pot să judec performanța totală a camerei bazat doar pe această fotografie. Pentru că am mai încercat un subiect similar, o plântuță verde pe un fundal gri. Și plântuța este foarte bine definită, fundalul este estompat corespunzător, iar calitatea este numai bună pentru rețele de socializare și așa mai departe. Evident, dacă vrei să editezi puțin fotografia, ori într-un software profesional, ori într-un software pe telefonul mobil, vei avea niște rezultate ceva mult mai bune. Poza cu lacătul, din nou, rugina și textura lacătului nu este păstrată la fel de bine cum am văzut la alte telefoane sau la telefoanele flagship. Dar din nou, toată fotografia per total este mai mult decât suficientă și mai mult decât satisfăcătoare. Haideți să vă arăt acum ceea ce m-a surprins pe mine cu adevărat, așa zisul test HDR, cum îl numesc eu. Practic este un copăcel, în spate am o clădire gri și cer, care de obicei este supraexpus în majoritatea fotografiilor. Cumva A72 mi-a păstrat culoarea copăcelului, nu mi-a supraexpus cerul și mi-a păstrat inclusiv clădirea și ceea ce mai am în josul cadrului foarte bine detaliat, din nou pentru un telefon mobil. Nu sunt mare fan al funcției HDR, dar atunci când este nevoie, cumva A72-ul a știut să implementeze automat această funcționalitate. Hai să mergem la fotografia cu senzorul principal, unde avem Cotroceni Business Center. Aceeași poveste. Cer foarte luminos, soarele bătea direct pe clădire, iar camera s-a descurcat destul de bine. În colțul din dreapta al fotografiei, unde pică umbra, putem observa această mică discrepanță dintre zonele luminoase și zonele mai întunecate. Dar din nou, efectul este natural, să-i spunem așa, este apropiat de ceea ce vezi cu ochii. Hai să vorbim acum și despre camera telefoto, pe care am testat-o pozând acel semn cu Cotroceni Business Center. Condițiile de luminozitate au fost evident aceleași, dar această fotografie tinde să pară puțin mai granulată, tinde să nu surprindă un nivel de detaliu atât de mare, dar din nou este utilizabilă poza și putem modifica sharpness-ul, putem modifica nivelul de detaliu într-un soft third party, cum ar fi Snapseed, Lightroom și așa mai departe. În final, hai să ne uităm și la această fotografie cu cele două clădiri și cerul foarte luminos deasupra. Majoritatea telefonelor fac expunerea ori pe cer și îmi întunecă aceste clădiri, ori fac expunerea pe clădiri și cerul este supraexpus. Cadrul este echilibrat, este mai mult decât utilizabil, dar de îndată ce mărim fotografia, putem observa că textura clădirii nu mai este atât de bine definită ca atunci când este întunecat afară, nu avem umbre, iar HDR-ul nu trebuie să lucreze atât de rău. Per total, calitatea foto este surprinzător de bună pentru un telefon mid-range. Același lucru am spus și despre Mi 10T Lite, însă acela nu are stabilizare optică, și despre Realme X3 Super Zoom, care păstra nivelul de detaliu, dar procesarea software se împiedica din când în când, iar atunci imaginile nu mai erau contrastate corespunzător, nu mai erau contrastate în conformitate cu realitatea. În orice caz, acel telefon, după cum am spus și în review-ul lui, nu este neapărat orientat către cameră, ci mai degrabă către performanță, pentru că procesorul face parte din zona high-end. În final, ajungem și la camera macro. 5 megapixeli, f2.4, ceva mai utilizabilă decât majoritatea camerelor de 2 megapixeli. Atenție, din nou, cadrul sau scena trebuie să fie foarte bine iluminată ca să poți fotografia cu această cameră. Iar acum, ca să terminăm și cu acest subiect, camerele lui A72 m-au surprins plăcut. Nu m-au surprins prin calitatea fotografiilor, dar mixul de HDR bun, combinat cu software, combinat cu aplicația camerei, combinat cu hardware-ul în sine,
Ei bine, fac una dintre cele mai versatile camere din segmentul mid-range pe care am pus mâna. Ei bine, mai avem de vorbit despre baterie, audio și conectivitate. Voi începe cu prima. O capacitate de 5000 de mAh, fast charge la 25 de W și din fericire încărcătorul este inclus în pachet. Are acea mufă USB Type-C pe care ați văzut-o mai devreme, iar dezavantajul cu ghilimelele de rigoare ar fi că îți trebuie un adaptor să-l conectezi la laptop sau la desktop în cazul în care nu ai acea mufă USB Type-C încorporată. M-a ținut o zi întreagă de light gaming, stat pe rețele de socializare, dat scroll pe un splash după wallpaper, pentru că asta îmi place să fac, nu mă întrebați de ce îmi place să fac chestia asta, dar îmi place să caut wallpaper, căutat informații pe Google, răspuns la 2, maxim 3 mail-uri, WhatsApp și așa mai departe. Nu am simțit nevoia să am un încărcător la îndemână și chiar dacă am avut impresia că voi rămâne fără baterie, l-am băgat 10 minute la încărcat și cu asta basta, am putut să mai ascult muzică. Și pentru că tot vorbeam de muzică, avem o mufă jack, ce reușește să dea un semnal satisfăcător, însă nu este în zona aceea de high resolution, adică 24 de bits / 192 de kHz. Difuzoarele sunt stereo. Semnalul este bun, este satisfăcător, evident nu se compară cu telefoanele din seria S21, nu se compară cu un iPhone, nu se compară cu telefoanele flagship din trecut, dar calitatea este mai mult decât utilizabilă. Sonorul este foarte puternic, sunetul este clar, nu distorsionează atât de tare la volum maximum cum am văzut la alte telefoane din același segment de preț. Așadar, pot să recomand telefonul pentru a fi folosit, eu știu, în bucătărie, să asculti știri, să asculti radio, să asculti muzica ta și așa mai departe. Însă, evident, nu aș da un party cu el pentru că sunetul nu este atât de adânc, din nou, ca la telefoanele flagship. Pe partea de conectivitate, Wi-Fi 5 GHz, ultima versiune de Bluetooth și USB Type-C 2.0. Așadar, nu vom avea viteze foarte mari de transfer, însă câți gigabytes ai tu de copiat din telefon în sistemul tău de acasă ca să ai nevoie de viteze ultra mari? Ei bine, uite că am terminat și cu Galaxy A72, dar înainte de a termina acest videoclip, am să vă rog să mai rămâneți puțin cu mine pentru că aș vrea să stăm puțin de vorbă. De mult nu am mai avut o asemenea situație, să am pe mână sau să am posibilitatea să aleg între mai mult de 2 telefoane când vine vorba de un segment de preț. Telefonul se învârte în jurul sumei de 1600-1700 de lei la momentul acesta. 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Însă, recent am făcut review și la Realme X3 Super Zoom și la Mi 10T Lite. Ambele sunt exact în aceeași zonă de preț, iar aici am fix comparația între cele 3 telefoane. Evident, acesta este 4G, celelalte două sunt 5G, însă nu mi se pare un factor decisiv. Evident, tehnologia nu este la fel de bine dezvoltată și nu este la fel de fiabilă ca 4G. Așadar, momentan nu o să iau această funcționalitate ca factor decisiv. În schimb, avantajul lui A72 peste Mi 10T Lite și Realme X3 Super Zoom este ecranul AMOLED. AMOLED la 90 de Hz sau IPS la 120 de Hz pe celelalte 2 telefoane. Alegerea este a ta. Mai departe mergem către spațiu de stocare și așa mai departe. Majoritatea telefoanelor moderne vin cu 6 GB RAM, 64 de GB spațiu de stocare intern, 128 și așa mai departe. Acesta este 6 cu 128, Xiaomi Mi 10T Lite de asemenea are o variantă de 6 cu 128 și într-un final și X3 Super Zoom are posibilitatea de a avea 8 GB cu 128. Deci la capitolul acesta avem ceva mai mult RAM. În final ajungem și la camere. Iar aici este factorul decisiv, cel puțin pentru mine. Exact ceea ce am vorbit mai devreme în acest videoclip, nu găsim la alte telefoane. Cu o mică excepție, X3 Super Zoom are cameră cu periscop. Dacă vă mai aduceți aminte, avea și stabilizare optică. Însă, per total, calitatea / estetica imaginii nu era la fel de bună ca pe acesta 72 sau ca pe Xiaomi.
Din nou, Xiaomi nu are stabilizare optică și dând la o parte toate cele discutate adineauri, A72 rămâne cel cu camera cea mai bună din acest segment de preț. De asta am vrut să mai stăm puțin de vorbă, să vă spun că există și alte 3 modele de telefoane în această zonă de preț pe care le puteți lua în considerare. Culmea, nu sunt de la aceeași companie, toate 3 sunt de la companii diferite, oferă experiențe similare și, bineînțeles, performanțe similare. Așadar, A72 chiar m-a convins anul acesta. În sfârșit văd un telefon mai mult decât decent de la Samsung, având în vedere ceea ce am văzut și ceea ce am prezentat în episoadele trecute. Și da, este un telefon pe care îl recomand și poți să ți-l cumperi pentru că îți place, pentru că e Samsung, pentru că habar n-am care este motivul tău. Chiar nu o să rămâi dezamăgit de A72, de asemenea nici de A52. Hai că am terminat și astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și de curiozitate. Ce vă place vouă să faceți cel mai mult pe telefonul mobil și fără prostii?